mi-a venit o idee de video foarte interesantă în care vreau să vă învăț cum să faceți să ajungeți de la un noob un pro. O față, un outfit, adică ceva complet și ce să vă cumpărați de primii bani de la început. Uitați, deci, vom face prima oară un skin nou. Sper să am net bun pentru că nu voi pune pe pauză filmarea. Prima oară, alegeți-vă acest cap, numai acest cap și dați-l la 0. Ok? După aceea, culoarea la piele o vom pune pe aceasta. Și acum sunt pe shop acești ochi care mie mi se par foarte simpatici și zic că merită. Atunci când sunteți începători să vi cumpărați, costă 1000 de abaconești. Vom da la un skill destul de mic. Nu la 100%. Așa, vom pune width mai mic. Nu știu exact cum va ieși fața, dar sper să iasă bine. Așa, luați skill-urile. La gură. Puteți pune ideea asta de gură. Și vreau să încerc un experiment. N-am mai făcut fața așa. Ideea foarte bună să dați skill-urile ceva de genul ăsta. Nu că zic acum să nu dăm așa de sus și gura să nu fie așa de mare. Ceva de genul ăsta. Sprâncenele. Acum vreau să creez fața pe loc. Că și tocmai am venit de la școală, noi am început fizic și n-am vrut să mai pierd așa de mult timp. În al doilea rând, luați-vă acest machiaj Flower Smoky Rebel Eyeshadow plus Flower Sparkling Blush Contour. Și sprâncenele acestea, Poolside Perfection Eyebrows. Un păr care mie îmi place foarte mult, nu știu dacă se va încadra în zoom, este de Allegra. Îmi pune un baby hair care costă 199, de Amber. Sunt de pe tabletă, așa că e probabil să se miște mai greu. Eu zic că să luați Palermo Bed Heads Pyjamas, pentru că mie mi se par foarte, foarte simpatice. Dacă mai sunt pe shop, aceștia. Easter Bunny Sequin Slippers Pastel Pink. Niște tatuaje care mie mi se pare că vin într-o combinație foarte interesantă sunt acestea. Celestial Spirit Tattoo. Și la headwear, nu știu sincer dacă mai este pe shop sau ce mai este pe shop. Headwear-ul nu este obligatoriu, așa că nu-l voi pune. La jewelry, zic să puneți Cloud9 Super Style Nail and Ring Set. Și cam așa va ieși skin-ul. Uitați să-i pe acest skin nou. Vom pune aici. Cam așa ar trebui să arate. Mie mi se pare o idee destul de bună. Și faceți level cu level până deveniți deja pro. Un alt mâncare vi recomand care este pe shop dacă aveți bani și strângeți bani este acesta. Sau unul care este de asemenea unul foarte popular este acesta. Sau acesta care aduce foarte multă bucurie și mie îmi place. Așa, deci sper că v-ați bucurat de acest video. Să-mi pun skin-ul meu principal. Sper că v-ați bucurat de video. Sper că v-a ajutat și ne vedem în următorul. Mâine la ora 6, 7 sau 8. Pa, dragii mei dragoni! I keep a photograph